Este orașul pe care îl iubesc cel mai mult, care mi se pare cel mai extraordinar, deși prin meseria mea am fost în, mi se pare, 31 de țări și am văzut o serie de orașe, printre care și marile capitale. Dar nicăieri nu mă simt mai bine decât la Lugoj și nu-mi doresc acum, la urmă, decât să închiriez pentru câteva luni de zile un apartament și să duc la Lugoj, să stau liniștit aici, să mă văd de treabă, ca lugojan și nu numai ca pasager de câteva ore sau de câteva zile când vin în timpul din urmă. Lugojul este spirit întrupat în cântec, culoare și cuvânt. Este locul care a plămădit și dăruit culturii mari personalități. Vă propun deci să cunoaștem orașul, mergând pe urmele acestora, să înțelegem zâmburile de lumină purtate de ei departe în lume. Și vom porni de aici, din centenara incintă a sinagogii, în care răsună cântecul amintirilor. Lucrurile pe care le-am găsit eu în copilăria mea în oraș, exact astea vreau să le readuc. Asta e foarte complicat. Și din cauza asta mă simt și eu pe undeva responsabil, că și eu am plecat, de fapt. Viața mea am dus-o în altă parte, dar cred că asta este, de fapt, datoria de onoare pe care avem toți acum, mai ales la vârsta în care sunt aproape de pensie, ca să readuc cât se poate mai mult înapoi din cultura care aici era subînțeleasă în orașul ăsta, când eram eu copil. Prima mea legătură cu Lugojul sunt părinții, deci celula familiară, și poate o să vă surprindă și natura, pentru că părinții mei adorau malul Timișului și mi-au transmis această pasiune și pentru mine Timișul este râul vieții mele. Dar primii pași în muzică au fost în acele case de muzică care existau pe timpul ăla, Casa de Artă, în care era centrul Corale Ion Vidu, care era un focar de cultură important, unde se întâmplau foarte multe evenimente și unde am avut primele concerte. Eu mai întâi am avut pianul la dispoziție. Tatăl l-a găsit destul de repede pe domnul Willer, care mi-a predat și pian, și contrapunct, și vioară. Am fost la Timișoara, după aia m-am dus la București. Am cumulat toate informațiile care veneau din atâtea locuri diferite și am profitat. Era deja o tradiție pentru noi, pentru mine și pentru Florin. Când ajungeam aici în vacanță, după ce am avut 12 ani, când am plecat din Lugoj pentru studii, în fiecare vacanță veneam aici și construiam un program artistic care îl dădeam în toamnă. Ceea ce mi-amintesc, mi-a rămas foarte puternic în minte, sunt primii mei dascăli, doamna Dumitriu Maria. Ea făcuse școala la Moscova și avea tipul de școală, era foarte, foarte solid și exigent. Și această exigență am întâlnit-o și cu doamna Peia, cu care am lucrat 2 ani la Școala Populară de Artă. De fapt, eu lucram la Marsilia atunci și taică-meu era dirijor și a invitat pe un compozitor român, Pascal Bentoiu, pentru o opera. Deci, Pascal Bentoiu l-am cunoscut atunci la Marsilia și el m-a spus de școala de vioară nemaipomenit din România. Deci așa m-a decis să vin în România. Și după ce a fost fain, câțiva luni înainte să vin în România, l-am văzut și pe Florin Paul, care avea câștigat premiul la Paris, l-am văzut la televizor și a cântat Paganini un capriccio și
când am ajuns 2 luni pe urmă, l-am întâlnit la București și am organizat un concert și cu Florin și cu Dana la Biblioteca franceză. Deci ne-am cunoscut foarte repede. Și de acolo iubirea și așa mai departe, nu? Da, bineînțeles că nu ne-am căsătorit cu Dana la Lugoj, deci aici ne-am căsătorit. Ideea a fost în timpul lui Ceaușescu. Singura soluție de a nu abandona România era să facem un pod cultural. Asta era o punte culturală care se putea face în perioada aceea și am creat o asociație care se aprea Culturel, adică aripi culturale. Și cu asociația asta am organizat în Franța multe evenimente și maestro Răvițan la început a expus în Franța un pic datorită acestor schimburi culturale. Pe urmă el n-a mai avut nevoie de ajutorul nostru, dar chiar la început, în anii cât a fost 80, cam așa a fost. Vorbesc de familia Paul, de care mă leagă o prietenie cu părinții muzicienilor de care vorbează decenii la rând, în care copiii ăștia au crescut le-am fost profesor sub ochii mei, știi? Și nu numai m-au ajutat, eu fără Dana Paul nu eram Silviu Oravițan, dacă nu mă ajuta el la Paris în primii ani cu tot felul de lucruri legate existențiale, dar înțeles menirea mea, în sensul că mi-a pus la dispoziție, nu casa ei, că și ea stătea modest, a închiriat un spațiu unde pot picta. Da, am fost repartizat la Lugoj. Era și pentru mine un miracol, așa, școala. M-am implicat ca profesor, dar având o anumită, știu, romantism, așa, la clase umaniste. Țin minte că la apariția creștinismului, știi, vorbind de arta sacră, de semn, de simple lucruri care deja mă interesau și începeam și eu să le gândesc, să le teoretizez, să găsesc explicații. Citeam Cioran prima dată, am luat legătura, Eliade, etc. Acolo am văzut că originile omului la Eliade, omul izgonit din rai și poate că semnele astea vin simbolurile de acolo. Acolo e partea de simbol care a rămas la Dumnezeu și restul, formele astea au rămas la noi și perfecțiunea, lumina e singura care poate să ne conducă la lumina dintâi, la înțelesul inițial și așa mai departe. Mi-aduc aminte de un mare dicteu pe care mi-a întipărit în mintea lui Grigore de Nazianz, care spunea: Doamne ferește, să mă trezesc și să iau pe drumurile originalității, să fiu original, să creez ceva nou, al meu, special. Nu, să te apropii de origine, de înțelesurile primare, de lumina dintâi. Aici ajungi la lumina dintâi, ajungi de fapt la o legătură firească a omului plur, a omului multiplu cu Dumnezeu, cu ființa unică care ne pune într-o rânduială, ne pune fiecare în pătrățica noastră, în celula noastră, în care noi, primind lumina, ne leagă unii de alții într-un cor în care potența și potențiometru de valoare, de frumusețe se amplifică și care de fapt e o continuare a omului dintâi, care a fost izgonit din rai și care
mă rog, face lumea să funcționeze. Axa lumii o găsesc la toate popoarele. Deci aici mă simt egal, fără ce acum 1000, 2000, 10.000 de ani, cine transmitea treaba asta spontan, concomitent, fără internet, fără... De unde comunicarea asta? Și de aici probabil că semnele astea sunt în noi, sunt tipărite în genele noastre, genetic le conținem la toate popoarele. Și aici românii fac parte din esența și corpul ăsta care duc aceste semne. Și aici un român nu este cu nimic nici inferior, dar nici superior. Aici oamenii gândesc, trăiesc, suferă, se bucură, naște, moare, se împreună, etc. Aici e creuzetul lumii și de aici suntem egali, toate popoarele. Aici ar fi... Gândesc în seturi, în serii, în module care se realizează ca exprimare plastică. De altfel, căutând tot timpul esența lucrurilor, fondul problemei. Eu când intru în atelier, bunoară, ca să intru în relația asta și în dialogul care să-mi întorc fața spre unul, spre dumnezeire, fac și am făcut o imagine care vine luată din Tetravangheliarul de Uric al lui Petru Rareș, care este o miniatură. De fapt, e un labirint care în căutarea centrului, care de fapt pătratul și pătratul rotit, care e o lecție de cum s-a transpus în simbol un lucru esențial, că noi suntem de pe aici, de pe Terra, pe locul ăsta, și care suntem determinați de 4 direcții apostolice și stăm pe orizontalitatea crucii, satisfăcându-ne mijloacele de subzistență, ne hrănim, ne mișcăm, ne adaptăm la condiții, la mediu, la frig, la temperatură, etc. Și de aici și accelerația noastră care ține de concurențial, de concurență, în a fi primul, în a ajunge primul în asta, dar în același timp nu e suficient pentru om în a mă raporta la alt om, ci tot timpul este dorul și nostalgia față de cer, de perfecțiune. Omul ar trebui să fie mai modest, aici cred eu că e smerenia unui om. Adică să nu te dai mare că tu ești buricul pământului. Ești foarte important ca artist dacă devii un bun conducător. Adică primești de undeva o lumină sau ceva și poți să transmiți. Tu devii ca o lupă, îl amplifici și îl dai la altul. Asta cred eu că e un artist. În urmă cu 6 decenii, un copil pășea timid în lumina reflectoarelor spre hăul de beznă din față. Apoi prima mișcare. Așa a început totul, o mare carieră mondială, un nume, Gelu Barbu. Ce greutate sufletească era în fiecare gest, ce emoție trăia puștul de atunci. Mari emoții, pentru că Gelu Barbu era pe vremea aceea un copil fericit și ca toți copiii inconștient de ce se întâmplă în jurul lui. Nu era în timpul războiului și atunci
știau aici că eu dansez și era un eveniment așa puțin special, că un băiat vrea să danseze, cu învoirea părinților. Și atunci, pe vremea aceea, era un mare profesor, domnul Iosif Willer, un maestru, pe care și tatăl meu a învățat cu el, când era tânăr. Și aici, țin minte că era, pe unde suntem noi aici, un pian mare, Bechstein, și l-au adus de acasă, de la dânsul, și eu dansam în fața lui, în fața pianului, și când am intrat, prima impresie că nu se vede de aici în sală, nu se vede nimic, e ca o cortină neagră. Deci eu mă simțeam în apele mele. Eu eram cel mai fericit că mă puteam mișca. Ne aflăm în incinta Teatrului Municipal Traian Grozăvescu. Fostul teatru comunal, cum se chema altădată, în interbelic, e un loc sacru, pentru că aici s-au înfăptuit lucruri excepționale care au exprimat vocația muzicală a unui oraș etalon pentru spiritualitatea bănățeană și inclusiv pentru spiritualitatea românească. Teatrul s-a inaugurat la 1 decembrie 1900 printr-un spectacol oferit de formațiile artistice ale celor 3 importante comunități care coabitau aici la Lugoj. Comunitatea românească, germană și maghiară. Lugoj trebuie știut întotdeauna că exista Lugojul german și Lugojul românesc. La Lugoj activau muzicieni foarte renumiți în domeniul bisericii romano-catolice, de exemplu. Știm că în 1853 s-a stabilit la Lugoj Iosef Emanuel Ranftl. Ranftl, i-am găsit numele pe un manuscris, o copie de epocă din perioada aceea, 1850 și așa. N-am știut cine a fost. Cu timpul am descoperit că el a fost solist al operei Curții din Viena și a venit la Lugoj și a stabilit acolo. A devenit dascăl, a devenit instructor de canto și în 1849, când Conrad Paul Wusching și Liska au înființat Asociația de Muzică și de Cânt din Lugoj, Iosef Emanuel Ranftl a devenit profesorul de canto. Cea mai importantă personalitate din secolul XIX a muzicii se poate spune că a fost Conrad Paul Wusching. Wusching a fost un șvab, un neamț din Ungaria, a venit ca tânăr dascăl la Lugoj, cu cunoștințe foarte vaste în compoziție, în muzică, în dirijat. Și de atunci, din 1849-50 începând, la Lugoj a fost o tradiție că anual, înainte de Paști, în timpul postului mare, s-a interpretat oratoriul Ultimele 7 cuvinte ale lui Hristos pe cruce, Iisus Hristos pe cruce, de Joseph Haydn. Încă tatăl meu, în 1980, perioada aceea, a cântat acest oratoriu anual, întotdeauna de Duminica Neagră a fost interpretat acest oratoriu și avem manuscrise încă din secolul XVIII, aduse din Viena, probabil, atunci alte manuscrise copiate din mâna lui Conrad Paul Wusching și încă tradiția aceea mergea până în secolul 20. O bibliotecă muzicală enormă. Toate aceste note, preotul de atunci, din Lugoj, voia să le dea la hârtie vechi. Că asta era o tragedie în perioada aceea, anii 70-80, că fiecare instituție din România trebuia să predea 100-200 de kilograme de hârtie vechi la Grecia. Și bisericile. Și atunci preotul a spus crâsnicului, mergi în pivniță, acolo e o cutie mare de hârțoage vechi și luați acolo 200 de kilograme și când am văzut aceste lucruri, am zis, domnul părinte, pot să mă uit prima dată
prin aceste hârțoage mucegăite deja jumate, așa mai departe. Și așa am descoperit valori enorme care de fapt trebuiau să fie aruncate, predate la DCA. Zeno Vancea, vorbind de muzicienii lugojeni și de împământenirea lor în muzica națională, o caracteriza sau spunea că această școală națională de componistică n-ar fi posibilă fără a aminti pe compozitorii din Lugoj. Lucru pe care am să-l fac și eu acum pentru a-i aduce din nou în atenție. Este vorba de compozitorul și dirijorul Ioan Vidu, care a pus bazele, să zicem, într-o tentă de modernism, reuniuni remune de cântări și muzică. Este vorba apoi într-un fluviu de Filaret Barbu, care este continuatorul său, apoi de Dimitrie Stan și iată în final actualul Cor Vidu, care păstrează tradiția și se integrează într-o Europa actuală printr-o multitudine de turnee prin locuri de unde cândva am preluat o parte de cultură. Corul ce poartă numele lui Ion Vidu a fost înființat în anul 1810 pe lângă Biserica Ortodoxă Română din Lugoj. Evoluția acestui nucleu de cântăreți lugojeni a fost de-a lungul zecilor de ani spectaculoasă și unică. Dar iată că în 1888, la pupitrul corului vine cel care avea să devină un clasic al muzicii corale românești, personalitate de necontestat, compozitor, dirijor și pedagog, Ion Vidu. Corul lugojean, condus de Ion Vidu și reuniunea de cântări și muzică din Lugoj, vor deveni etalon pentru toți acei care îndrăgeau acest gen de muzică. Mai trebuie menționată ca un fapt esențial contribuția creației corale a maestrului, care a însemnat enorm de mult în afirmarea sa și a corului lugojean. Din 1968 am preluat conducerea acestui cor. Desigur, emoțiile au fost firești gândindu-mă la ilustrii mei înaintași. Exigențele interpretării corale ale perioadei mai sus amintite au sporit simțitor. De aceea am acordat o atenție deosebită atât aspectului tehnic al pregătirii corului, cât și a prezentării masive în repertoriu a celor mai valoroase lucrări românești și universale, ne uitând, bineînțeles, de repertoriul autohton. Lugojul, Aiduma Timișoarei, a avut o vreme îndelungată o societate filarmonică, o orchestră filarmonică, care activa deja la începutul secolului 20. La începutul secolului 20, la Lugoj este invitat Iosif Willer, avocat, muzician, pentru a prelua conducerea reuniunii corale maghiare, Lugosi Magyar Dal és Zenegyesület, și conducerea orchestrei Societății Filarmonice. Ulterior, după Marea Unire, această societate filarmonică s-a reînființat grație unui colonel al armatei române, Dumitru Petrescu Tocineanu. Violonist, a cântat timp îndelungat în orchestra acestei societăți. Și dealul viilor. Dealul viilor. Și din păcate nu sunt în Pârloagă, nu mai sunt. După casele astea noi, acolo în spate erau trei vile vechi cu cerdac frumos, nu mai există astăzi, unde erau bredicenii, era a noastră, Filaret Barbu, și pe urmă era familia Văleanu. Caius Văleanu era ultimul ambasador român la Berna. Pe partea asta la altă aici era via Dobrin, aici aveau, pe partea asta la altă. Deci mai cu Monica și atunci veneai... Și noi făceam partiuri, aici copiii se adunau la Dobrin sau se adunau la noi și cu un gramofon de la vechi care se întorcea așa cu plăcile la vechi și dansam vals și tango. Bine, debutul în dans l-a făcut copilul Gelu, la ce vârstă aici, la pe la 7 ani, așa, da. Cine te-a rugat să... Erau
Tiberiu cu soția, cu tanti Jenny, era și Cornelia cu soțul ei, cu Lucian Blaga, și tata, și mama, și... Hai să danseze gelul, că să mișcă, eu nu știam ce să... E balet, încă n-am început. Dar așa mie, eu mă mișcam și au zis, uite ce frumos să mișcă. Cum era în vacanță, părintele dumneavoastră? Băi, ca în vacanță totdeauna era un om încântător, vesel, bine dispus, amuzant, un povestitor neîntrecut, foarte citit, foarte cult. Putea să te țină sub vraja poveștilor ore întregi. Da. Și cum vă spun, o făcea în 4 limbi, asta la fel, și pe unde mergea, unde ajungea, și în saloanele diplomatice se făcea imediat cumva un colț unde vorbea și povestea lucruri și totdeauna interesante, nu banalități și ploaie și vânt. Când s-au mutat, vara tata stătea la via lui Caius și scria acolo și mama, după ce își termina orele de cabinet, se ducea și ea la vie. Era și un mediu cultural, era și peisajul frumos, era foarte multă liniște. A lăsat mărturii vis-a-vis de o anumită influență lugojană asupra operei sale? Așa, chiar foarte explicit. Explicit e greu să spun, dar în orice caz a fost o perioadă prielnică, foarte prielnică pentru el. Pentru că a scris foarte mult. Cu Bredicenii eu am niște chestii tot legate de copilăria mea, acum, cu Bredicenii. Și anume de Uica Tiberius Bredicianu, da? Eram copil la noi în curte aici, era un nuc foarte mare și la baza acestui nuc era legată o toacă, că toaca aici are un mod special de a fi bătută, da? Și venea să bată toaca cu noi, venea Uica Bredicianu, Uica Tiberius. Și atunci, ca să ne învețe cum să batem corect, spunea așa: încercați să cântați tarantela, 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 și noi așa am învățat să cântăm, adică să batem toaca. S-a părut foarte interesant, apropo de familiile Bredicianu, Barbu și tot ce era în jur, și Olga Fruma a fost un personaj fabulos din descendența bredicenilor. Faptul că majoritatea dintre ei au trăit 70-80% din viața lor în alte locuri, București, Europa, au dorit și-au manifestat dorința de a reveni în pământul de aici. Înțeleseseră că toată rădăcina spiritului lor, indiferent unde au ajuns, venea dinspre familiile lor, care întâi s-au manifestat aici și au putut arunca pe niște vibrații, pe niște cercuri de civilizație în care i-au făcut față, adică și Gelu Barbu unde a fost și Mihai Bredicianu. Și asta a fost o extremă lecție la care eu nu m-am așteptat. De ce i-au dorit totuși să vină, dincolo de considerentele legate de importanța pe care ar avea aici și n-ar avea în București, Brașov, Cluj, ci pur și simplu o atracție către aspectul pământului care i-au plămădit într-un fel. Am născut la Lugoj. Bunicii mei erau lugojeni, jet be jet. În consecință și mama a fost tot bănățeancă. Tata era din Sălaj. Școala primară am făcut-o la Lugoj. La vârsta de 5 ani m-a dat tata la această școală, dar în anul următor m-a înscris din nou în clasa 1 la școala maghiară, o clădire impozantă pe malul Timișului, astăzi Liceul Corelan Bredicianu, pe care l-am terminat în 1918 cu ultima serie care și-a dat bacalaureatul în limba maghiară. Cât am fost în liceu, am desenat, am pictat, am avut un profesor pe Holoș Diulo, un profesor de desen care m-a simpatizat și m-a ajutat în dezvoltarea mea. Pictorul Simonescu, pe care cred că toți bănățenii îl cunosc, măcar din auzite,
a deschis o școală liberă de pictură în sala teatrului. M-am înscris la această școală. Făceam de multe excursii la Moara Șpănească, care era foarte pitorească pentru mine. Acolo am pictat, am lucrat, admiram Timișul, care curgea lin, admiram cirezele de vaci pe care le aduceau văcarii la adăpat, la Timiș. Cu un cuvânt, o serie întreagă de impresii. Am organizat la Lugoj prima mea expoziție, la restaurantul Dacia, la care, printre altele, în timpul aceleiași vacanță, l-am pictat pe Grozavescu, pe Traian Grozavescu, cu care eram prieten și care era cu 6 ani mai mare decât mine și avea deja renume, că se întorsese de la Viena, pe Filaret Barbu și încă 2-3 cunoștințe. Expoziția mea a fost onorată de vizita lui Lucian Blaga. Eu am fost foarte emoționat pentru că citisem și auzisem de Lucian Blaga, care avea renume deja pe vremea aia. Numelor mari de odinioară li se adaugă într-o firească alăturare speranțele tinerilor de azi. Înființat în anul 1903 ca școală civilă de fete, Liceul Teoretic Iulia Hașdeu este astăzi o prestigioasă unitate de învățământ lugojană. Rezultatele școlare, participările la activitățile extrașcolare dau renume liceului. Dar o inițiativă pe care am găsit-o numai aici oferă măsura adevărată a setei de cultură a elevilor. Având în vedere că acum 2 ani au luat naștere în liceul nostru mai multe cluburi extrașcolare, unul dintre ele fiind clubul de lectură și scriere creativă, am descoperit printre membrii acestui club o dorință puternică de a citi, de a descoperi noi cărți și de a se pune pe sine în situația unor noi universuri descoperite în acele cărți. Noi am descoperit și o dorință de a face schimb de cărți între ei și de aceasta am înființat și am venit cu ideea să înființăm acest târg de carte în liceul nostru. Astăzi, la această ediție a 6-a a Târgului de Carte, ne bucurăm de un real succes, de peste 40 de cărți schimbate între elevi și cumpărate și de peste 200-300 de cărți aduse de către elevi. Eu, înainte de începutul liceului, nu prea citeam atât de des, dar în a 9-a am avut un moment de revelație, mi-am dat seama că trăim într-o lume foarte mare și foarte interesantă și am citit și am tot citit și am tot citit literatura engleză până am ajuns la un moment în care am putut spune cu siguranță că nivelul meu de engleză este destul de ridicat pentru a participa la Olimpiadă și chiar la un concurs de public speaking. 70% din prețul cărții va merge totdeauna la cel care aduce carte, iar 30% din preț merge la Consiliul Elevilor din liceul nostru. Iar aici avem modul în care ținem noi evidența cărților vândute. Aici avem cei care vând cărțile, clasa lor, cartea vândută și prețul ei, ca apoi la final să putem să calculăm cât revine elevilor și cât revine Consiliului. Elevii de la Hașdeu sunt foarte pasionați de literatură și pe lângă faptul că citesc foarte des, au și capacități, au și pasiunea de a scrie creativ. Revista Iulia Hașdeu a liceului nostru apare din anul, dacă nu mă înșel, din anul 2007, deci este o istorie foarte largă a acestei reviste. Ea apare de 2 ori pe an. Creatorul revistei este domnul profesor și director adjunct Horațiu Suciu. Practic este un adevărat melanj, deoarece în afara secțiunilor în care, bineînțeles, scriem câteva știri legate de liceul nostru, avem posibilitatea ca elevi acestui liceu să ne trimitem absolut orice creație literară pentru a fi publicat în această revistă. Vorbim aici de proză, vorbim aici de poezie, atât în limba română, cât și în alte limbi studiate în acest liceu, de la engleză, franceză, italiană. Este vocea noastră colectivă, dacă pot să spun așa. În cadrul proiectului Erasmus Plus am participat și eu la 2 mobilități, una în Germania, în München, și alta în Franța, în regiunea Wall.
Consider că aceste tipuri de mobilități au foarte, foarte multe avantaje din mai multe puncte de vedere. În primul rând, este o ieșire de la zona noastră de confort, ne ajută cumva să ne acomodăm în diferite situații, ne dezvoltă foarte mult cultural. În continuare, am alături de mine câțiva dintre elevii care au reușit de-a lungul timpului să ne facă mândri în calitate de liceu la diverse olimpiade și concursuri școlare naționale. Mă numesc Bodea Andreea și sunt în clasa 8-a. Bine, Andreea, mulțumim. Ce te-a făcut să alegi engleza, olimpiada de engleză și nu altceva? Sunt pasionată de engleză încă de la grădiniță. Am avut o profesoară care a făcut engleza super interesantă și mi-a plăcut mereu materia și limba. Mă numesc Mățu Leon, sunt în clasa a 6-a și am fost influențat destul de mult de mama mea, care este profesoară de limba și literatura română aici la HDO. Am fost influențat de ea să particip la această olimpiadă. Am lucrat cu ea și sunt destul de mândru că am putut să-mi reprezint școala. Numele meu este Bilici Amalia, sunt în clasa 12-a E și am participat la Olimpiada de Limba și Literatură Ucraineană. La Liceul Iulia HDO suntem 4 clase de ucraineană, a 9-a, 10-a, 11-a și a 12-a. Suntem sprijiniți de Uniunea Ucrainenilor din România, din care în liceul nostru avem și o trupă de dansuri ucrainene. Noi suntem veniți din mai multe localități, din Sărăzani, Bârna, Pogănești, Știuca, Betausăn. Noi suntem la fel de egali ca toți ceilalți din liceu, ne simțim foarte bine pentru că ne înțelegem și suntem apropiați. Mă numesc Dose Valentina, sunt în clasa 10-a B și practic karate de 9 ani de zile. De mică mi-a plăcut sportul foarte mult și am încercat o grămadă de sporturi și ăsta mi-a plăcut cel mai mult, mi-a ajuns la inimă, cum aș putea spune. Antrenamentele sunt destul de des și deplasări care trebuie să mai lipsesc de la școală, dar mă descurc. Mă numesc Bărbosu Daniel, sunt din clasa 11C și practic dansul sportiv de 10 ani. Alegerea am făcut-o singur încă de când eram mic. La început a fost o joacă, pot să zic, dar mai apoi a devenit ceva foarte serios și acum este tot ce am eu. Prin trudă spre lumină, biografie în mișcare, drumuri ce merită cunoscute, urmate. Noi încercam în jurul bazinului, care s-a creat atunci, bazinul acela de 50 de metri, pe malul Timișului. Acolo ne întâlneam uneori la prânz sau seara, ne plimbam împreună în discuții particulare. Încercam cu încăpățânare lipsită de orice viitor, părea, să ne apropiem noi înșine de marile valori ale Occidentului, și lucru care ne-a reușit doar pe sfert sau pe jumătate. Deci sunt recunoscător unor prieteni evrei sau nemți care au fost alături de mine în acele momente dificile și pentru noi stupefiante, de neînțeles, din care unii au ieșit cu licențe, cu meserii, profesiuni pe care după aceea le-au îndeplinit cu anumită cinste. Alții s-au ratat sau s-au distrus. Iar cel care trebuia să se rateze total și care pentru mulți părea ratat pentru că la 28-30 de ani eu nu aveam nicio meserie, făcusem câteva meserii de strugar fier, de șofer profesionist. Dar nimeni n-ar fi bănuit că eu în tăcere, într-o anumită tăcere intelectuală profundă, ajutat de foarte, foarte puțin, de aproape de niciunul dintre profesorii mei, cărora eu le depășeam toate premonițiile, pentru că printr-o îndrăzneală foarte ciudată, foarte aproape miraculoasă, în loc să în studiul meu interior, particular, de a învăța
arta romanului, pentru că nu voiam să fac schiță sau novelă. Ori romanul este, după părerea tânărului Breban, nebunului, iraționalului Breban din anii 62, 63, 64, eu nu, acel tinerel nu voia decât roman. Și ceea ce era mai ciudat și mai revoltător pentru mulți din foștii mei colegi și profesori a fost că nu mă mulțumeam cu magistratura doamnei Bengescu sau lui Brebreanu sau lui chiar lui Sadobeanu, ci mergeam spre vârfurile cele mai înalte ale Europei. La Lugoj, grație unui personaj, poate puțin spus, unei personalități exponențiale care astăzi este uitată. Dorin Păcurar. Lui se datorează înființarea marelui, importantului, răsunătorului festival internațional de canto, exclusiv pentru tenori, Traian Grozăvescu. Au fost 6 ediții din 1995 până în 2006. Vestit în lumea mare a muzicii europene. A doua ediție a concursului internațional de canto Traian Grozăvescu își merită numele prin faptul că este într-adevăr internațional. Au răspuns câțiva soliști din străinătate invitației noastre de a participa, astfel încât tenorii care au fost invitați ne-au dovedit că stăpânesc arta cântului cu măestrie. Este un semn bun că n-a fost un fapt izolat cultural și astfel la final de mileniu ne prezentăm în fața melomanilor lugojeni. Considerăm o virtuală reușită. Orașul meu natal pentru mine înseamnă foarte mult. Lugojul este un oraș muzical, unul din marile orașe muzicale ale țării. Mari în sensul de, într-adevăr, de personalitățile muzicale pe care le-a dat Lugojul. Apoi eu am fost crescută într-un mediu muzical aici. Tatăl meu, care de fapt n-a fost profesor de muzică, dar a fost profesor de educație fizică, a fost însă pianist amator și printre altele pot să spun că l-a acompaniat pe Grozăvescu în nenumărate recitaluri ale lui Grozăvescu. Deci eu am fost crescută, tata m-a acompaniat de foarte mică deja când am dat semne de plăcere de a cânta și m-a acompaniat întotdeauna la pian, deci el a fost practic primul meu îndrumător. Eu cred că din acești tenori care s-au prezentat la acest concurs, 2-3 din ei cred că sunt voci care vor face carieră. Pentru a se afirma, în primul rând, trebuie să fie foarte consecvenți ceea ce ei și-au propus. Deci în momentul când și-au ales un repertoriu, să rămână cu acest repertoriu. Am venit pentru legătura asta între Lugoj și între Viena, între Grozăvescu, lugojan, și între Grozăvescu, o celebritate la Viena, cu o carieră foarte scurtă, din motivele tragice care le cunoaștem. Sunt bucuros să revăd și Lugojul și Timișul și câțiva cântăreți tineri și sper că o să aud pe cineva căruia să-i pot acorda o bursă de 6 luni, bursa Karajan, la Opera din Viena. Marele premiu a fost câștigat de tânărul tenor Cosmin Grigore Ifrim Costea, student în anul al 3-lea la Academia de Muzică Gheorghe Dima din Cluj-Napoca, și a fost înmânat de domnul Ioan Hollander, directorul general al operelor din Viena.
Lugojul are darul de a crea oameni de seamă. Cu el, în suflet, aceștia pleacă în lume și îi duc renumele. Unul dintre ei este astăzi apreciat ca cel mai de seamă compozitor contemporan. În 2005 mă aflam la Academia de Muzică din Cluj. Participam la un concert, programul căruia erau cuprinse și câteva creații de György Kurtag. La vremea respectivă știam puțin despre György Kurtag și imediat m-am informat și tocmai György Kurtag obținuse un mare premiu de compoziție în America. L-am contactat, ne-am împrietenit telefonic și până în prezent ne leagă o mare prietenie. În 2008 l-am propus cetățean de onoare, a venit la Lugoj și n-a venit la Lugoj cu mâna goală, a venit cu un dar de preț. A venit cu o compoziție, o colindă baladă. Eu am descoperit Lugojul numai în anul 73, când m-am reîntors. Am descoperit că a fost un oraș foarte frumos. Biserica Ortodoxă, Biserica Unită a avut un rol foarte important în viața mea, pentru că suna săptămâni și săptămâni înainte de Paști toaca. Și de altfel toaca am integrat-o în colinda baladă pe care am scris-o acum 2 ani. Spun Lugoj și e Felician Brânzeu, profesorul meu de limba română, și limba și literatura română. El mi-a fost și model pedagogic și când a apărut din nou în viața mea, era chiar Constantin Stan care mi-a trimis câteva lucrări regăsite de Felician Brânzeu, care erau analize așa de fantastice. De exemplu, are un studiu despre vocativul în limba română. Și e un studiu cu precizia lui Bartók sau lui Ligeti. De la dumnealui ați prins dragostea de Eminescu? Pentru că dumneavoastră vorbiți de limba română. Dar nu numai de Eminescu, de limbă, de studiul limbilor. El în același timp a fost și unul din fundatorii Institutului francez din Lugoj. Așa că și faptul că el a ales să fie trimis în timpul războiului, atașat cultural în Turcia și a învățat, nu numai că a învățat limba turcă, dar a scris o gramatică în limba turcă și o gramatică română. Și pe urmă l-a tradus pe Caragiale în limba turcă. E ceva fantastic. Și muzica? De unde a apărut muzica? Astăzi nu mai știu de ce a fost important sau nu. Astăzi îmi pare rău că nu l-am cunoscut pe profesorul Viller, profesorul mamei mele,
Și nu înțeleg până acum de ce nu m-a dus la dânsul, pentru că el a fost și dirijor, și violonist, și pianist, și un pedagog extraordinar. Și aș fi putut învăța foarte mult de la dânsul. Să aud corul Vidu din Lugoj mi-a fost foarte important. Prima zi a liceului s-a spus că, n-am știut că e facultativ, am crezut că e obligator, dar au învățat colinde. Și au învățat O ce veste minunată. Și colinda asta mi-a devenit ceva care a venit cu mine toată viața. Toată viața am o compoziție fără mituri din amintirea unei melodii de colinde. Marta a cântat-o ieri, unde evoc chiar melodia asta. O ce veste minunată prin noi astăzi visara. N-am uitat-o de atunci, de la vârsta de 11 ani. Am înțeles că dumneavoastră în compoziție acordați enorm de mare importanță sunetului. Ce înseamnă un sunet? Asta e ceva de descoperit. Nu știu. Nu știu nimic. Când încep compoziția, nu știu ce o să fie. E fiecare dată o aventură nouă pentru mine. Niciodată nu știu cum o să fie. Nu mai scriu forme preparate, formă de sonată sau nu știu ce. Compoziția trebuie să se nască și câteodată nu se naște. Toată viața mea am avut perioade de paralizie, câteodată numai luni, câteodată chiar ani de zile. Așa că eu sunt foarte fericit dacă mi-e permis să compun. Iar aerul mereu reîmprospătat de noi acorduri, de concursul Traian Grozavescu, de pildă, duce mai departe tradiția emulațiilor artistice. Câștigătorii marilor premii de la Lugoj au ajuns pe mari scene lirice naționale și europene. După desfințarea acestui festival, mi-a stat gândul să reiau. Și atunci am propus Tiberiu Brădicianu. Anul acesta am trecut la o etapă superioară, am vrut să promovez un nume actual, un mare nume al muzicii contemporane, al muzicii de avangarde, Diod Curta, despre care am vorbit, și am imaginat, am inițiat și am organizat o prima ediție a Festivalului Internațional de Muzică Modernă și Contemporană Diod Curtag. Am inițiat și am organizat nouă ediție a unui festival de interpretare pianistică, Clara Pea. Un nume important al muzicii instrumentale locale, Clara Pea, pianistă, absolventă strălucită Academiei din Budapesta. Lugojul are o bogată tradiție. Bineînțeles, eu am crescut acolo, m-am născut, am crescut acolo, deci tot timpul trăiam în atmosfera aceea care exista la Lugoj. A fost o bogată tradiție, mai ales muzicală. Erau foarte multe asociații corale, erau diferite. Mai târziu era filarmonica, după aceea era școală de muzică, dar asta este mult mai târziu. Când eu am fost copil, atunci încă nu. Atunci a existat muzică de casă mai mult. În fiecare casă s-a făcut muzică mai rău sau mai bine, depinde. Și n-a existat radio, așa ceva n-a fost. Deci
lumea se distra cu muzică de casă. Existau formații camerale și am cântat mult într-un quartet, într-un quintet, mai bine zis era quartetul și cu mine un quintet, nu? Și mă aduc aminte că multe ori vara, de exemplu, am cântat toată noaptea. Așa am venit, așa un elan am avut, nu știu cum, nu ne-am putut satura de muzică. Tot timpul am mai vrut mai cu tare, mai asta, mai cu tare. Partea asta încă o dată, că a fost foarte frumoasă. Și așa a trecut toată noaptea, am stat până dimineață și am cântat multe ori 3, până la ora 4, până la ora 5, nici n-am observat. Timpul a zburat. Pentru dumneavoastră, iată, într-o viață lungă din care, cum să spun, foarte puțini ani ați trăit fără muzică, asta în mica dumneavoastră copilărie, ce a însemnat muzica pentru dumneavoastră? Muzica a fost o parte din viața mea, cea mai mare parte. Pot să spun că 2/3 din viața mea am petrecut lângă pian, nu? Exersând mai întâi și după aceea predând. Asta a fost totul pentru mine. Nu m-aș fi putut închipui o viață fără muzică. N-aș fi putut. Muzica este, cum să spun, un sprijin toată viața. Ai un sprijin, ai o consolare. Am trecut prin multe lucruri grele și neplăcute și de... Oh, Doamne! Dar totdeauna muzica m-a ridicat din nou și m-a ajutat să trec printre greutăți. Asta a fost muzica pentru mine. Am făcut cu Aura Varosca vreo 3 ediții ale festivalului Tiberiu Brediceanu, fie cu prezență fizică, fie atunci când s-a impus online. Nume importante, valoroase, de tineri interpreți care au venit atrași de numele Aurei Varosca, care era director artistic al festivalului. Am crescut odată și m-am dezvoltat odată cu gândirea armonică. Asta e foarte important. Am continuat și am făcut ce-mi place, și anume studiul cantoului și am ajuns la cântăreața de operă. Aveam un puternic complex provincial. Iar în România, pe vremea aceea, nu existau facultăți de muzică decât în 3 centre, București, Cluj și Iași. Foarte puține locuri la canto, 1, 2, cel mult 3. Iar eu mă consideram inferioară. Eu credeam că niciodată nu voi reuși la un concurs alături de colegi, alături de concurenți din București, care probabil ar fi mult mai bine pregătiți decât mine și așa mai departe. Și am văzut că la Facultatea de Științe Economice se cere la admitere economie politică, geografie și matematică. Și mi-a zis, ok, cred că este ceva ce aș putea să învăț și eu. A venit examenul de admitere și, surpriza surprizelor, am intrat a 12-a. Am luat-o ca un dat, ca o întâmplare, ca un dar în viață și în momentul în care am început studiul științelor economice, eram deja angajată în corul Filarmonicii Banatului. Am fost foarte bine primită și ce credeți că am făcut în anul al 5-lea? M-am dus la secretariat la științe economice
mi-am retras toate actele, deci am încheiat provizoriu cu Facultatea de Științe Economice, m-am înscris la Facultatea de Muzică, am dat concurs, am făcut cei 5 ani, am plecat la București, am dat concurs la operă, am devenit solistă și așa mai departe și peste vreo 15 ani de la acel moment am reluat științele economice și le-am și absolvit. Câți ani ați fost la opera din Timișoara? 10-12 ani, așa ceva. 2 ani au fost suprapuși cu perioada de Viena. Debutul meu absolut pe scena operei din Viena a fost în spectacolul Pic-Dam, Dama de pică, de Tchaikovsky. Și foarte interesant, cu toate că făceam un rol mic, era o premieră, în programul de sală, pentru că era debutul meu absolut pe scena operei din Viena, a fost o prezentare, un cartonaș cu prezentarea mea, că sunt doctorand, eram singurul doctorand și până acum singurul doctor în muzică din ansamblu de soliști. Ceea ce fac în Lugoj, fac cu mare drag pentru părinți, pentru prieteni, pentru foști colegi, pentru mine, de ce să nu fiu sinceră. Și, da, este vorba și de timp, și de efort, și de implicare, dar dacă e bucurie și plăcere, ce mai contează? Simt ce are nevoie orașul. Am ajuns la ediția 7-a a festivalului Lugoj Classic, dar de anul trecut am înființat și o Academie de Arte, care a fost un succes, în primul rând, prin înființarea unui cor de copii. Orice foame
Metodele de abordare sunt foarte diferite, chiar de la o zi la alta. Uneori, efectiv, n-am nicio idee și mă bucur de momentul ăsta când n-am nicio idee și îmi pun o pânză albă și încep să lucrez. Nici nu mă uit la culori, nici nu mă uit la instrumente. Vreau să văd ce se întâmplă, vreau să mă citesc acolo. Și o altă poveste care mă emoționează la fel de mult și care a stat la baza uneia dintre primele mele povestiri, este o poveste pe care am trăit-o în copilărie în Palatul Bejan. Am cunoscut-o pe doamna Lea Dr. Bejan, soția doctorului Bejan. Mie mi s-a părut foarte interesant acest personaj. Mă încurcam printre picioarele ei, stăteam în bucătărie. Era o bucătărie care mirosea a mucegai, a piper, a de toate, așa un miros de ăsta amestecat și era o chestie decadentă, foarte interesantă. Mătușa mea locuia separată doar de o ușă de doamna Bejan. Doamna Bejan, proprietara acestui palat impunător, locuia într-o singură cameră, care de fapt era o baie. Și avea acolo, eu știu, un fel de paleți, acolo dormea. Și ea se trezea noaptea și îi bătea în ușă cu bastonul mătușei mele și spunea: "Ha, mă, cai, că mergem la Carlsbad." Și mătușa mea, în loc să o certe sau să se supere, spunea: "Lasă-mă, mă, femeie, să dorm, că e 3 noaptea." Ea își intra în rolul slujnicei și spunea: "Da, doamnă, dar drumul e lung. Și până la Carlsbad e mult de mers și trebuie să mâncați ceva ca să porniți la drum." Ulterior, când ne-am cunoscut pe urmașii familiei Bejan, mi-au spus: da, mergeau la Carlo Vivari în fiecare vară. Lugojul are niște povești extraordinare. Are niște povești extraordinare, aproape incredibile. Și vreau să spun că e o comunitate bogată. Și mai este ceva. Este și un oraș în care găsim mulți, nu știu cum să le spun, excentrici? Da, aș vrea să spun excentrici. Colecționari, excentrici, pasionați de niște lucruri mai puțin obișnuite. Și eu cred că gradul de civilizație e dat și de numărul de, așa zis, excentrici care există într-un loc. Lugoj are crescători de porumbei, există rase care poartă numele, există animale care poartă numele Lugojului, există porumbei, rolelul de Lugoj, da? Care poartă numele orașului. Există încă acest filon de mândrie lugojană pe care îl apreciez foarte mult. Nu de făloșenie, de mândrie lugojană. Și sper că toate aceste... Cred că spiritul Lugojului este și unul integrator. Toți cei care au venit au devenit lugojeni, așa cum zic, în spirit. Cred că eram prin clasa 6-7, am avut un coleg care avea un părinte privilegiat în sensul că putea să facă niște ieșiri în străinătate și mai bine zis în Occident, fiind pe un camion de ăsta de transport internațional. Și de fiecare dată când venea de acolo, îi aducea niște mașinuțe Matchbox, mașinuțe de fier, cum se spunea pe vremea. Mă impresiona, erau foarte frumoase și aș fi vrut foarte mult să am și eu. Mi-am dat seama, a fost o mare dorință reprimată a copilăriei mele. Și după 90, când au apărut și la noi, eram gata pregătit. Eram deja un posibil cumpărător împătimit. Dar colecția am făcut-o pe niște criterii, să zicem, mai aparte. Modele clasice, miniaturi clasice ale unor mașini clasice. Adică am ținut ca nu numai miniaturile să fie ale unor mașini cu personalitate, cum le-a zis eu, din anii 50, 60, 70, ci să fie și niște miniaturi vechi. Am început cu 2 cărți în care am mers mai mult pe o literatură fantastică, anii cinematografului, Timpul fragmentat,
pentru că apoi să merg tot pe ceva fantastic, dar ceva care poate fi recunoscut și pus într-un anumit context. Lucrez de mult timp la un roman care să ilustreze tocmai experiența asta a surferului, acel care a trecut peste coama valului fiind anii 2000. Noi am trecut peste surf, suntem acei surferi care am trecut peste coama mileniului. Și câți ca noi au fost? Puțini. Câte generații au fost ca noi? Au fost destul de puțini și așa se poate decripta și titlul unei cărți de proză la care țin mult, Notătorii din ziduri. Am luat la începutul anului acesta premiul Ion Creangă Opera Omnia și acolo există o cutumă că laureatul trebuie să scrie o carte autobiografică în spiritul lui Ion Creangă. Păi, eu am declarat întotdeauna că niciodată nu voi scrie despre mine, pentru că eu sunt un actor în această piesă care este regizată de sus și nu am nicio intenție și niciun curaj de a face concurență lui Dumnezeu în această piesă. Și atunci întotdeauna am creat un univers al meu și acolo eram eu stăpân și puteam să fac ce vreau. Am avut norocul la Lugoș să am un învățător în primele clase la liceul astăzi Bredicianu, atunci liceu de băieți Lugoș, după părerea mea genial. Se numea Ion Munteanu. Vreau neapărat să-l amintesc cu foarte multă gratitudine, pentru că am fost 27 de copii în prima clasă, toți 27 am intrat la facultate, cu excepția unuia care era debil mental. Eu am făcut psihologie specială toată viața, deci am lucrat, defectologie cum se numea pe vremuri, am lucrat cu copii cu tulburări și pe ăla l-a așezat în bancă lângă mine. Și parcă ar fi știut de atunci că eu voi face această meserie. În clasa 5 a trebuit să mă mut la o altă școală, actuala era liceu de fete Lugoș, acum se numește Iulia HD. Ajuns la acest liceu, eu în primele 4 clase n-am fost deloc un elev bun, dar deloc. Am avut disponibilitatea de a mă certa cu toată lumea, de a nega totul și tatăl unui prieten m-a numit filozoful din strada Dobra, pentru că acolo așa se numea strada pe care locuiam. În clasa 5-a, venind de la acest Ion Munteanu, brusc am devenit cel mai deștept din clasă și am învățat foarte bine atunci, brusc. Pentru că la sfârșitul anului să nu iau diplomă, ci să ia o colegă. Și asta a fost unul din momentele astrale ale devenirii mele, pentru că am hotărât să nu mai învăț nimic. Și n-am mai învățat nimic până în clasa 11, până la 1 mai în clasa 11. Am trecut mereu, dar am citit enorm. Și cultura pe care mi-am făcut-o atunci, mi-am făcut-o. Atelierul Centrul Lumii. Copil fiind, traversam parcul ăsta pe care îl avem aici în spatele dumneavoastră, fostul parc al prefecturii, și vedeam mansarda asta care mi se părea mie atunci un loc de vis. Mi imaginam cine poate sta acolo, are cumva întregul orașul la dispoziție. Bineînțeles că mi-aș fi dorit foarte mult să ajung acolo. Ei, lucrul ăsta s-a întâmplat după 36 de ani, chiar aici am ajuns. Deci m-am simțit în centrul universului. Lumea în care trăiam, am ajuns să trăiesc sus, în mansardă, a fost
culoarea și imagini și linia. Primul catalog și prima expoziție importantă am fost la București, la Căminul Artei Parter, cu o expoziție care se sub genericul Mesager. Și pe Mesagerul ăsta am mai pedalat ani de rânduri. Desen, pictură, Mesagerul fiind linie, culoare, vrând el să zică oare ceva ascuns, ceva la vedere, nu prea. Cam asta e. Sâmburele de fiecare dată este omul însuși, eu, adică pe mine, nu? E prezența mea, vreau să mi-o afirm, asta e totul. Nu e o mare dilemă. Subiectul ar fi ăsta, nu? Arborele, cum realizăm mai departe, cum îl finalizăm, cum transmitem mesajul. Asta e un lucru care se petrece într-adevăr în fața șevaletului. Depinde cum simțim, ce atmosferă vrem să creăm în jurul obiectului arbore. Unde se află arborele? E acum tocmai un arbore de lună nouă, cum se vede aici undeva, cred. Da? Uneori e străbătut cerul deasupra de o cometă. Deci se mai petrece câte ceva pe lângă el. Pentru a crea misterul de care are nevoie, de fapt, ochiul. Asta e o poveste veche. Ce comunică el este ceea ce are privitorul în el însuși să arate. Că, practic, pictura nu ne arată decât ceea ce tu însăți înăuntru ai. Ai tu înăuntru înmagazinat mult, atunci pictura aia îți transmite ceva. Dacă nu ai, nu-ți transmite. Asta e marele mister. Sunteți tată și nu un tată oarecare, ci tată unei artiste plastice, la rândul ei cunoscute și apreciate. Cum s-a născut artistul Flora Răducanu? Urmând treptele clasice, fără să se împiedice ca mine în diferite etape. Ea a făcut-o dintr-o șut. Avea toate calitățile, avea toate dotările. Are ceva înăuntru, de care spuneam mai devreme, deci are ceva de transmis, asta e clar. Când ați început să desenați, să pictați, să colorați? De când eram mică, mi-aduc aminte, taică-miu avea atelierul acasă la bunici, unde stăteam cu ai mei și acolo, fiind atelierul în curte, nu ce mai, eram toată ziua pe acolo, mă plimbam și eu, adică, nu chiar tot timpul, că avea nevoie de liniște și el, dar îmi dădea culori, mă lăsa, mi-aduc aminte, cred că prima pictură a mea a fost cu palmele, clasic, nu cu palme verzi și galbene. Văzând că am aptitudini și că sunt atrasă de asta, atunci a rămas să mă îndrume și să mă ajute pe viitor. Paleta mea nu e foarte bogată. În general nu-mi place să folosesc prea multe nuanțe, tocmai din cauza că îmi place să le creez eu. Adică amestecurile îmi place eu să mi le fac din anumite culori date gata. Prefer să găsesc eu tonurile să găsesc eu toată gama aia care am nevoie de ea amestecând cu pensula. Am avut o vreme când pictam și interioare și ferestre și detalii altfel puțin. Acum am rămas pe cer, aer, acum puțin atmosferă, deci asta mai mult
Aproape că nu mai mă interesează să fie un obiect anume, nimic clar, ci atmosfera, efectiv, densitatea aerului, a luminii, a umbrei, toate astea întrepătrunse. Și cam acolo merg și cu toate amestecurile de culori și cu frământările, toate se leagă cumva. S-a redeschis după 5 ani de lupte crâncene galeria fostă ProArte, care nu știm cum se va numi în continuare, dar acești 5 ani n-au fost chiar lipsiți de evenimente, pentru că s-au găsit, iată, un domn care se numea Dan Haica, care recent a plecat dintre noi, care era patronul unui așezământ cultural cafe, unde, pe lângă concertele de jazz pe care le patrona, am reușit să avem un spațiu permanent de plastică, unde expozițiile s-au ținut lanț una după alta. Era foarte solicitat chiar, fiind singurul loc unde puteai vedea lucrări de artă. Mi-am dorit un loc în care să mă simt eu bine și să-mi găsesc prieteni de anumit nivel, pentru că și muzica, și arta, și cărțile pe care le lansăm aici, evident că triază lumea care vine aici. Și atunci am avut norocul să întâlnesc oameni excepționali din Lugoj, pentru că fără ei, deși n-am făcut-o pentru ei, fără ei nu o puteam face. Asta este, de fapt, esența și mulțumirile mele. Fiind mare amator de jazz și existând în Lugoj un reputat club de jazz al lui condus de Ștefan Catona pe vremuri, el la un moment dat a dorit să predea ștafeta și la sugestia pictorului Constantin Răducan, care era un membru al clubului, s-a mutat acest club de jazz sau sediul lui s-a mutat aici. Așa a început treaba. După aceea, sigur că am început să chemăm formații care să cânte de jazz. Răducanu a propus să facă și o expoziție aici, s-a început cu partea de artă vizuală. Henrietta Sabo, care directoarea bibliotecii, care și ea face parte din clubul nostru, a sugerat niște lansări de carte cu nume cunoscute și fiecare și-a dus aportul. Abecedarul l-am primit la Lugoj, la Școala Populară de Artă. Spun numai în gluma asta pentru că tatăl meu avea la Timișoara un magazin mare de stofe și avea salariați, deci era mic burghez. Și nu primeam recomandarea din partea sfatului. După ce Brâncuș a ajuns la forma cea mai pură, deci oul, începutul lumii, așa se numește lucrarea, e un ou. El a descojit tot ce a făcut Rodin. Înainte puneau pe acest cap ou, de fapt, modelaje, un nas, urechi, nu știu ce mai, și așa mai departe, care, după ce a pus punctul pe ei și ne-a arătat numai esențialul. Zic, după aceea nu mai pot să continui din nou, să pun din nou un nas, din nou urechi pe acest ou. Trebuie să-mi găsesc alt drum. Deci, să mă desprind de artă academică. Franceză, Ida Mazaron, m-am întrebat ce este tipic pentru noi, pentru mine personal. Amestecătură de hugenot și de neamț în istoria artei. Tipic sunt catedralele gotice. Le găsești în Franța și în Germania. Baza. Și pentru că, în general, și din interior, plus drace care sunt pentru scurgerea apei, deci acoperiș, sunt totdeauna niște măști din astea foarte decorative, figurative. Zic, nu asta este goticul meu. Goticul este construcția în sine, spațială. Spațiul. Și de aici eu am început să mă inspir după acest
aceste contraforte și să fac sculpturi spațiale. Mulțumesc Galațului și mulțumesc Lugojului că am învățat abecedarul aici. Mulțumesc, general, că ați avut răbdare. Povestea acestui cântec s-a născut pe terasa Taifas în anul 2010. Într-o seară, având invitați pe frații Boian, l-am rugat pe Sergiu, amândoi cunoscuți, Sergiu cunoscut ca și poet în Grai Bănățean, l-am rugat să scrie niște versuri pentru orașul în care trăim și noi, frumosul nostru oraș Lugoj, și eu să încerc să compun un cântec pe versurile lui. Sigur, versurile au apărut cam peste 2-3 zile, le-am primit. Foarte bine mi s-au așezat în suflet și încet, tot am fredonat, tot m-am gândit cum să sune cântec, cu ce ritm să folosesc. Suntem lugojeni, hai să dasăm în ritm de vals pe versurile acestui cântec și astfel s-a născut cântecul la Lugojean, aș trăi an de an, când trec podul de fier, nu mai sunt efemer. La Lugojean, aș trăi an de an, când trec podul de fier, nu mai sunt efemer. La Lugojean, aș trăi an de an, când trec podul de fier, nu mai sunt efemer. Am Timișul ce vine și curge prin mine și timpul îndec de vă cânt și petrec. Străzile-mi știu pasul, am prieteni și ceasul ce-n loc a rămas când stau la Taifas. La Lugojean, aș trăi an de an, când trec podul de fier, nu mai sunt efemer. La Lugojean, aș trăi an de an, când trec podul de fier, nu mai sunt efemer. Timpul pare dușman, eu rămân lugojean și la podul de fier, fie cald, fie ger, te aștept fericit, lugojean rătăcit, că avem amândoi Lugojul în noi. La Lugojean, aș trăi an de an, când trec podul de fier, nu mai sunt efemer. La Lugojean, aș trăi. Cu cât ai impresia că îl cunoști mai bine, Lugojul ivește noi înțelesuri. Drumul continuă, deci. Dezvăluirile sunt din ce în ce mai profunde, spectaculoase, de neuitat. La Lugojean, aș trăi an de an,